Dacă vrei să faci video content acasă și nu ai spațiu sau nu ai un spațiu destul de ok, uite un setup minim pe care poți să ții un fundal de tipul ăsta, green screen, flexibil, 100 și ceva de lei, un softbox care să lumineze fața și nu doar fața, și corpul și fundalul într-un mod uniform. Am pus în el un bec normal, LED, contează intensitatea în funcție de spațiu pe care îl ai. Trag chiar clipul ăsta, ca să-ți exemplific că se poate, îl trag pe un telefon care stă pe un selfie stick cu trepied, ok? Minim. Nu ai nevoie să bagi bani mulți când creezi video content în care tu vorbești cu ceilalți. Trebuie doar să știi ce faci. Apoi, clipul ăsta îl bagi într-un program de montaj sau într-o aplicație de montaj. Și uite trei variante. Una, pe iPhone, iMovie, are funcția asta de green screen, îți scoate fundalul. Alegi de pe net, din bazele de fotografii, un fundal care se potrivește cu felul cum te-ai filmat, cu lumina care pică pe tine, astfel încât să te integrezi cel mai bine în peisaj. A doua aplicație pe care poți să o folosești și pentru Android și pentru iPhone, CapCut. CapCut, foarte fain, îți scoate fundalul, poți să lucrezi un pic la ce pui pe el. Și uite un hint ca să arate și mai veridic. Pune puțin blur pe partea din spate, pentru că așa ar fi natural să te filmezi în cadrul care ar exista, să ai un pic de blur. Pasul 3, tai bâlbile, tai pauzele, poți să treci de la cadrul larg la cadrul strâns și fai frumosel, dai drumul la clipurile astea pe cele 5 platforme importante. YouTube, Facebook, LinkedIn, Instagram și TikTok. Ok? Atât de simplu. Comunitatea mea, cursanții cu care lucrez, fac asta săptămânal și creează conținut care să crească vizibilitatea lor și să atragă oameni către ei. Pentru că oamenii caută oameni. Succes!